O să vă citesc ce spune Grigore Vieru despre limba română. Ia ascultați. Și nu doar despre limba română. Nu cred că există vreun popor fără de geniu, de vreme ce fiecare popor are limba sa. Partea cu adevărat misterioasă a ființei mele, zice Grigore Vieru, este limba română. În rest, sunt un animal obișnuit. Mănânc, voiesc femeia, dorm, din când în când, urlu la lună. Veniți de vă treziți, frați basarabeni, în suferințele și lumina limbii române. Sălășluiți-vă în ea, într-o vecie, până în cele mai depărtate hotare ale dreptății ei. Este mai drept să spunem că ne cunoaștem cu limba română, iar nu că o cunoaștem. Natura și limba română, două lucruri pe care le-am găsit făcute de alții, se întreabă poetul. Nu pot avea încredere în orice piatră, chiar dacă scrie pe ea românește. Bineînțeles că limba română este, după cerul de sus, expresia unei autorități supreme, dar ea nu poate conferi omului, în mod automat, calitatea unei moralități supreme și nici har nu poate adăuga mediocrităților. Nu se va ști niciodată câți înțelepți și câți proști sunt în București, pentru că acolo toată lumea posedă limba română. Interesant. Limba unui popor este chiar sângele acestui popor. Două lucruri am întâlnit pe lumea asta zidite cu adevărat până la capăt. Biblia și limba română. Și auzi acum ce frumos zice. Este interesant să observăm că cele mai multe cuvinte românești care exprimă lucruri esențiale sunt compuse de 5 litere. Iisus, Crist, Maria, Paști, Cruce, Preot, Altar, Putna, Soare, Stele, Pâine, Izvor, Lapte, Iarbă, Copac, Codru, Munte, Mureș, Maică, Limbă, Doină, Nuntă, Copil, Botez, Frate, Vatră, Moșie, Hotar, Român. Să fie oare la mijloc o simplă coincidență numerică? Nu stă oare această cifră a sunetelor românești sub semnul unei taine? V-a plăcut? Da. Ia să vedem acum copiii noștri. Tu câți ani ai? Da. 9? Cam puțin. Tu câți ani ai? Hai încoace. Hai încoace. Hai să citim așa cu doi cu poezii. Vrei? Cum te cauți? Hai, știi să citești? Aici. Ia să vedem. Mult de dulce și frumoasă, limba ce o vorbim, alte limbe armonioase, ce ea nu găsim. Sartă inima, plăcere, când o ascultăm, și pe buze aduce mire, când o cuvântăm. Românașul o iubiște, cu sufletul său, vorbiți vieții românește, pentru Dumnezeu. Frați ce în dulcea rămâne, naștere și mulți, și în lumina e ceea vie, dulce viețul. De ce limba românească să nu o cultivăm, au voitit să case roșească țara ce călcăm. Limba țara vorbesc sfințe, la strămoșii erau, vorbiți vieții românește pentru Dumnezeu. Foarte bine!